Golgheterul echipei Zimru din actualul sezon s-a distrat pe cinste în această iarnă. Serghei Țiganov s-a relaxat și a dansat împreună cu prietenii săi în Egipt. O vacanță luxoasă a avut și Alexandru Dedov, care a vizitat Germania. Atacantul Zimbrului, Serghei Țiganov, a profitat de pauza în divizia națională și a plecat în Egipt. El s-a odihnit împreună cu foști coechipieri de la Zenit Sankt Petersburg. Давно не виделись, где-то год, и хорошо провели время там, позагорали, искупались, потанцевали, послушали музыку, и, короче, отдохнули на полную катушку. Alături de soție, Alexandru Dedov și-a încărcat bateriile în Germania, unde trăiește sora fotbalistului. Alți jucători de la Zimbru au preferat să petreacă sărbătorile de iarnă acasă, alături de cei dragi. Am stat mai mult acasă, alături de iubit, de familie. L-am întâlnit în 2014 în cercul cel mai apropiat și atât cel mai principal. Хотел поехать отдыхать с девушкой, но там не получилось через визы, мы уже остались дома. Galbenverzii s-au reunit după vacanță la Chișinău, iar la sfârșitul lunii vor continua pregătirea în Turcia.